UEFA Champions League este cea mai puternică competiție pentru cluburi, iar câștigarea marelui trofeu automat aduce o glorie unică asupra clubului respectiv. Pe când Real Madrid a cucerit acest trofeu de 13 ori, AC Milan a triumfat și a de 7 ori, pa chiar echipe mai mici precum Steaua București și Steaua Roșie Belgrad au reușit să pună și ele mâna pe marele trofeu. Însă avem și câteva exemple de echipe de mare tradiție sau la care s-au băgat sume uriașe de bani, dar care nu au pus niciodată mâna pe marele trofeu. Iar în clipul de astăzi vom vedea un top 10 al echipelor care n-au câștigat niciodată marele trofeu, dar înainte de a începe, v-am ruga să apăsați pe butonul de like și abonare pentru că asta ne ajută enorm. Tottenham este deja recunoscută pentru ghinionul uriaș pe care l-are când vine vorba de trofee. Deși este una din cele mai importante echipe din Anglia, Spurs nu a mai fost campioană în Premier League de mai bine de 60 de ani, iar ultima cupa Angliei câștigată datează din anul 1990. Iar acest ghinion se prelungește și în cupele europene, acolo unde Tottenham a câștigat Europa League de 2 ori, ultima dată în anii 80, însă niciodată n-au reușit să pună mâna pe marele trofeu UEFA Champions League, chiar dacă în sezonul 2018-2019 au ajuns în finală, meci pierdut în fața rivalei Liverpool. Tottenham de Italia, așa cum a început să fie numită AS Roma, este un caz similar de echipă de mare tradiție, dar când vine vorba despre trofee câștigate recent, nu se poate lăuda. Romanii în toată istoria lor au câștigat campionatul doar de 3 ori, ultima dată în sezonul 2000-2001, iar ultima cupa a Italiei este câștigată ceva mai recent, în sezonul 2007-2008. Dacă în Italia au mai reușit să pună câteva trofee în vitrină de-a lungul vremii, în competițiile europene bate vântul când vine vorba despre câștiguri, pentru că AS Roma nu numai că nu a câștigat niciodată UEFA Champions League, ba chiar aceștia n-au câștigat niciodată un trofeu internațional, ceea ce este puțin ciudat pentru o echipă așa de mare. AS Monaco, un club fondat în anul 1919, este unul dintre cele mai mari cluburi de fotbal din Franța, fiind de 8 ori campioana Franței, ultima dată în sezonul 2016-2017. Din păcate pentru fanii echipei, dacă în Franța aceștia au reușit să câștige 16 trofee în total, în afara țării n-au reușit niciodată să se impună, cel mai aproape fiind în anul 2004, când francezii au eliminat-o pe Real Madrid după o dublă manșă de poveste, iar pe urmă s-au calificat în finală, eliminând-o pe Chelsea. În finală a fost învinși de FC Porto-ul condus de Jose Mourinho, aceștia au mai ajuns și în 2017 în semifinale când au fost scoși de Juventus, iar astfel clubul a rămas cu 0 trofee Champions League câștigate. Cea mai galonată echipă de fotbal din istorie, Rangers, este campion absolut atunci când vine vorba despre trofee, însă echipa la care activează Yannis Agi nu a câștigat niciodată marele trofeu, spre deosebire de marea ei rivală Celtic, care a reușit această performanță. De 55 de ori campion a Scoției, de 33 de ori câștigătoarea Cupei Scoției, Rangers nu a reușit să triumfe decât în fotbalul scoțian, nereușind vreodată să câștige un trofeu important la nivel internațional. Una din cele mai mari echipe din Spania și o echipă importantă la nivel european, Valencia, deși a ajuns de 2 ori în finala UEFA Champions League, nu a reușit niciodată să o câștige. În 2004, într-un clasament realizat de Federația Internațională de Istorie și Statistică a Fotbalului, Lilieci a obținut locul 1 fiind numiți cea mai puternică echipă de fotbal din lume, însă nici măcar asta nu a fost îndeajuns să câștige Liga Campionilor, deși au avut câțiva fotbaliști uriași în echipă, mereu au ratat marele premiu. Ba chiar în 2001, în finala pierdută în fața lui Bayern München, Lilieci au condus meciul, dar au pierdut marele trofeu la penaltiuri. Nici Sevilla nu are mai mult noroc, deși este campion absolută când vine vorba despre trofee Europa League, aceștia nu au pus niciodată mâna pe marele trofeu UEFA Champions League. De 6 ori a câștigat Sevilla Europa League, de 3 ori chiar consecutiv, însă când vine vorba despre titluri de campion în Spania, situația stă prost, primul și ultimul titlu din istorie fiind câștigat în 1946. Dar tot stau mai bine ca în Liga Campionilor, unde n-au reușit să se impună nici măcar o dată.
PSG este echipa care aruncă cele mai mari sume de transfer din lume, aceștia i-au adus pe Neymar, Messi și Kylian Mbappé pentru a îndeplini marele vis al șeicilor care conduc clubul, însă până acum acest obiectiv primordial rămâne doar un vis frumos. Parizienii au adus în ultimii 10 ani tot felul de vedete la echipă, reușind să domine fotbalul francez, însă pe plan internațional aceștia mereu au dat greș. Ne putem aduce aminte de celebrul meci când Barcelona a reușit acea remontadă extraordinară și a eliminat pe aceștia, sau chiar de finala pierdută în urmă cu 2 ani când Bayern München a spulberat visele șeicilor. O altă echipă în care se aruncă cu sute de milioane de euro este Manchester City, o echipă despre care se spune că este cea mai bogată din lume, transferurile sale fiind incredibile, gândiți-vă doar câți bani a băgat Guardiola pentru a-și întări defensiva în ultimele sezoane. Deși are în fiecare an unul din cele mai solide și valoroase loturi din lume, ba chiar este considerată mai mereu una din marile favorite la câștigarea marelui trofeu, cetățenii de fiecare dată eșuează. În 2016 au fost eliminați în semifinale de către Real Madrid, iar anul trecut, când era marea favorită, a fost învinsă de către Chelsea în marea finală, chiar acum fanii cetățenilor speră din nou să ajungă în finală în acest sezon, mai ales că echipa arată foarte bine. Arsenal este una din marile echipe ale Angliei, clubul a adunat în istoria ei 13 titluri, 14 cupe ale Angliei și 16 supercupe, însă niciodată nu a reușit să se impună într-o competiție europeană. Marea echipă invincibilă a tunarilor a dominat fotbalul din Anglia, însă la nivel european nu a reușit să repete performanțele din Premier League. Ba chiar în 2006 a ajuns în finala pe care o pierdut-o în fața Barcelonei, după ce portarul german Jens Lehmann a văzut cartonașul roșu în minutul 18 al meciului. Generația lui Henry, Bergkamp sau Vieira a rămas în istoria fotbalului, deși tunarii n-au pus mâna și pe Liga Campionilor, marele trofeu la care fanii încă visează. Să joci 3 finale de Champions League și să le pierzi pe toate este o contraperformanță incredibilă pe care Atletico Madrid a reușit-o. Actuala campioană a Spaniei a pierdut pentru prima dată în anul 1974 marea finală în fața lui Bayern. Pe urmă, cu Diego Simeone la conducerea echipei, Atletico s-a transformat într-o forță a Europei. Iar în 2014, pentru prima dată în istorie, finala Ligii Campionilor s-a disputat între două echipe din același oraș, iar Atletico Madrid a condus meciul în permanență până în ultima secundă, când Sergio Ramos a egalat cu capul din corner, chiar apoi Galacticii au mai înscris de 3 ori în prelungiri. În 2016, povestea s-a repetat real, învingând-o din nou pe Atletico marea finală, de data aceasta Atletico pierzând printre degete trofeul la penaltiuri. Acesta a fost și clipul de astăzi. Să ne spuneți în secțiunea de comentarii cine credeți voi că va fi câștigătoarea Ligii Campionilor în sezonul acesta. Chiar dacă v-a plăcut clipul de astăzi, nu uitați să apăsați și pe butonul de like, abonare și share. Salut!